De ce să fie? Că am auzit la dumneavoastră să fac mare petreceri și am venit să ne distrăm și noi. Bine, bine, dar aceste distracții nu sunt pentru dumneavoastră. Ba da, avem dreptul să ne distrăm și noi puțin. Bine, bine, vă vom permite să vă distrați, dar calul dumneavoastră e bolnav. Noi avem așa doctor care poate consulta calul. Doctore! Ce este, Consultă imediat calul. Calul e sănătos. Bine, bine, Sare, dar de ce este așa de trist? Calul e bătut la picioare și trebuie potcovit. Mai pe rare! Ce este? Potcovește calul. Se ia capul la cal. Nu se poate! Se ia capul la cal. Zăruit să fie! Frunzulița de mărar, bună seara, gospodar! Frunzulița de smochină, bună seara, gospodină! Am avut 2001 de cai. 1000 am vândut-o, 1000 am pierdut-o. Ne-a rămas încă un cal. Să-l jucăm în seara de azi. Calul nostru de la Prut, toată iarna să cu descarlatină, că am mâncat numai făină. Frunzuliță, busuioc, hai căluțul e la joc. Busuiocul fetelor, dragostea flăcăilor. Foaie verde, castraveți, după mine mai beiești. De la mic și până la mare, și ne strângem fiecare. Și întâlnim o șorbătoare cu recoltă peste plan. Și întâlnim noi noul an. Cine joacă lângă mine toată vara merge bine. Ziua merge la arat, iar seara la sărutat. Rămâi gazdă sănătoasă, noi plecăm la altă casă, că mai sunt fete frumoase. Hai, murgole, pas mai mare, că ne apucă noaptea mare ne apuca, noi cu calul nu vom la. Julia Garifaila